Salut din nou! Sunt eu, Paxi! Astăzi vă invit să explorăm Luna! Ia spuneți-mi, credeți că Luna a existat mereu acolo? Să dăm timpul înapoi cu 4 miliarde și jumătate de ani și să aflăm. Majoritatea oamenilor de știință cred că Luna a apărut când o planetă tânără s-a ciocnit de Pământ. Și ce mai ciocnitură! Cantități imense de materie au fost aruncate în spațiu, unindu-se mai târziu și formând Luna. Pe atunci Pământul era total diferit față de cum îl știm noi acum. Să călătorim acum, în 1969, când primul om, Neil Armstrong, a pășit pe Lună. A fost un moment absolut special. Milioane de oameni de pe Pământ l-au urmărit în direct la televizor. Probabil că bunicii voștri își aduc aminte. Oamenii au revenit pe Lună de încă 5 ori. Ei au investigat și colectat sute de kilograme de roci de pe Lună, pe care le-au adus cu ei pe Pământ. Când le-au examinat, oamenii de știință au descoperit că acestea seamănă cu cele de pe Pământ. De aceea, ei au crezut că Luna s-a format și din materii venite de pe Pământ în timpul acelui impact timpuriu. Însă ultima oară când oamenii s-au dus pe Lună a fost în 1972. De atunci, Luna a fost vizitată doar de mașinării create de om, sateliți și roboți, în număr foarte mare. Vestea bună este că în ziua de azi, oamenii de știință și inginerii se pregătesc să trimită astronauții înapoi pe Lună, care să rămână un timp îndelungat acolo. Priviți toate experimentele pe care le efectuează. Haideți cu mine pe Lună pentru a vedea ce trebuie să pregătească aceștia pentru explorarea următoare. Wow! Priviți în urmă la frumoasa planetă albastră! Viața pe Lună ar fi tare diferită de cea de pe Pământ. Când este întuneric, pe Lună se face mai frig ca oriunde pe Pământ. Dar când răsare soarele, este mai cald ca apa clocotită. Ar fi mai bine să urc în nava mea spațială. Este mult mai bine. Aici sunt protejat de aceste temperaturi extreme și de radiația soarelui. Ca să rămân pe Lună, am nevoie de un loc unde să stau. Cam ca atunci când mergi în excursie și trebuie să construiești un adăpost. Dar un adăpost pe Lună ar trebui să fie mai sofisticat pentru a oferi protecție împotriva temperaturilor și radiațiilor din spațiu. Aș putea oare să clădesc unul din sol lunar? Sau aș putea săpa un tunel subteran? Ba chiar aș putea umfla unul, ca un balon. Am nevoie și de electricitate. Dar nu există păcură sau cărbune pentru ardere sau energie eoliană de exploatat. Îmi rămâne soarele. Aș putea folosi energie solară pe Lună, întocmai ca locuințele de pe Pământ, care au panouri solare pe acoperiș. Mă simt mai confortabil acum, dar mi-este sete. De unde aș putea lua apă? Știați că există apă înghețată pe Lună? Dar numai la poli, în cratere reci, unde soarele nu luminează niciodată. Veniți cu mine la un pol lunar să forăm după apă. Apa este extrem de importantă. Avem nevoie de ea pentru băut. Aș putea de asemenea produce oxigen din ea, acest lucru fiind extrem de important, pentru că Luna nu are o atmosferă. Așadar, nu există aer respirabil. Aș putea folosi apa chiar și pentru a fabrica carburant ca să lansez rachete. Da, dar mi-este și foame. Aici nu există mâncare. Pe Pământ pot cultiva fructe și legume. Oare pot să fac la fel și pe Lună? Ar fi nevoie să-mi construiesc propria seră și să-mi îngrijesc bine plantele. Ia priviți! Cresc cartofi! Acum am adăpost, sursă de energie, apă, aer și mâncare. Asta este tot ce am nevoie pentru a rămâne pe Lună pentru un timp îndelungat. Așadar, astăzi am învățat că Luna s-a format probabil când o planetă tânără s-a ciocnit de Pământ cu miliarde de ani în urmă. Astronauții au aselenizat de 6 ori. În momentul de față, doar sateliții și roboții studiază Luna. Oamenii se pregătesc să revină pe Lună. Pentru a trăi pe Lună am avea nevoie de adăpost, sursă de energie, apă, aer și mâncare.